Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou video unde vom discuta dacă mașinile electrice sunt într-adevăr mai puțin poluante decât cele convenționale. În primul rând vom răspunde la câteva întrebări care apar mereu când discutăm despre mașinile electrice și anume: cât de poluantă este energia utilizată de mașinile electrice? Ce presupune producția combustibilului? Vom discuta despre mineritul zăcămintelor de litiu. Și nu în ultimul rând vom explica ce se întâmplă cu bateriile atunci când acestea se degradează, plus multe alte statistici interesante. Iar pentru aceasta ne vom folosi de un video creat de cei de la Gastrol Channel cu ajutorul celor de la Fully Charged Show, fiind inițial narat de Robert Lulin. Argumentul este că mașinile electrice nu poluează, dar energia utilizată de mașina electrică poluează. Unii spun că poluează chiar mai mult decât o mașină pe combustie. Dacă vom privi dincolo de mașina electrică, la energia utilizată, nu ar trebui să procedăm la fel și cu mașina pe combustie? Ce presupune producția combustibilului pe care îl arzi în mașină în fiecare zi? Benzina și motorina pornesc de la petrol, care se găsește la o adâncime de 1800 de metri. O mare parte din petrol este extrasă cu sonde. Sondele nu funcționează singure, în cele mai multe cazuri folosesc electricitate. Este nevoie de aproximativ 9960 de kWh pe lună ca să funcționeze o singură sondă. Ca să înțelegem mai bine, această energie este suficientă pentru a conduce o Tesla Model 3 pentru 56.100 de km. În SUA sunt aproximativ 435.000 de sonde petroliere. Energia estimată folosită de aceste sonde este de peste 4.300 GWh pe lună. Asta înseamnă multă electricitate. Și asta doar ca să scoată petrolul din pământ. Dacă am folosi această energie ca să alimentăm direct mașinile electrice, ar fi suficient să alimentăm peste 15 milioane de mașini electrice pentru o lună. Cea mai întâlnită metodă de alimentare a sondelor maritime este cu generatoare diesel. Un generator pentru o sondă folosește între 20 și 30 de metri cubi de motorină pe zi. Echivalentul în energie electrică este de 300.000 de kWh. Sunt aproximativ 1470 de sonde petroliere maritime în lume, care folosesc 13 miliarde de kWh pe lună. Toată această activitate de pompare a petrolului ar fi suficientă pentru alimentarea a 70.250.400 de mașini electrice pe lună. Asta este doar energia pentru pomparea petrolului din pământ în SUA și pe mare. Așadar, combustibilul nu poluează doar atunci când îl ardem în mașină. Folosim și o cantitate uriașă de energie electrică doar ca să pompăm petrolul din care se face combustibilul. Nu este cea mai frumoasă imagine. Pomparea petrolului nu este o activitate curată. Milioane de litri de petrol ajung în oceane în fiecare an, cauzând pericole pentru pești și alte vietăți. Tot acest petrol trebuie transportat și cea mai mare parte este pompat prin conducte. Sunt peste 542.914 km de conducte în toată lumea, prin care se transportă cea mai mare parte din cele 100 de milioane de barili pe care îi consumăm în fiecare zi. Aceste conducte au stații de pompare care folosesc și mai multă energie. Petrolul, în schimb, este transportat și cu vapoare. Oceanele nu au restricții de poluare, așa că vapoarele folosesc cel mai murdar și ieftin combustibil pentru a reduce costurile, și astfel devin una dintre cele mai mari surse de poluare din lume. Transportul cu vapoare este responsabil de aproximativ 1000 de milioane de tone de CO2 pe an și 10% din această poluare este pentru transportul petrolului. Pentru că aceste vapoare poluează foarte mult, multe țări nu le permit să se apropie de țărm. Prin urmare, sunt tractate până în port, unde petrolul este transferat într-o rafinărie. Rafinarea petrolului consumă o cantitate uriașă de energie și generează și mai multă poluare. Rafinarea se face prin încălzirea petrolului până la o temperatură de 427 de grade Celsius. Să încălzești 100 de milioane de barili pe zi la această temperatură necesită o cantitate uriașă de energie. Încălzirea petrolului generează atât de multă poluare încât rafinăriile sunt în pericol pentru sănătate peste tot unde sunt amplasate.
Rafinările sunt sursa principală de poluare în multe orașe importante din lume. Este atât de rău încât oamenii care trăiesc lângă aceste rafinării au un risc crescut pentru boli pulmonare. După ce a fost rafinat, combustibilul este transportat la stații de alimentare în camioane diesel, care generează și mai multă poluare. După care, acest combustibil este ars în mașini și camioane, chiar în orașe, acolo unde trăim și respirăm. Aceste mașini și camioane au motoare cu combustie internă, care sunt extrem de ineficiente. 70% din energia consumată prin arderea combustibilului se pierde sub formă de căldură și doar 30% din energie este folosită să învârtă roata. Deci, după ce am consumat atât de multă energie electrică să pompăm petrolul, să-l rafinăm, să-l transportăm, irosim 70% din energie când îl ardem. Producția de combustibil fosil este o activitate incredibil de murdară și ineficientă de la început până la final. Când comparăm tot acest proces cu alimentarea unei mașini electrice, diferența este uriașă. Curentul electric nu trebuie pompat de la mare adâncime, transportat cu camioane sau trenuri sau pompat prin conducte. Nu trebuie transportat cu vapoare, nu trebuie rafinat și nu poluează acolo unde trăim și respirăm. Chiar dacă electricitatea este produsă din cărbune, centrala este departe de zonele locuite. Transferată prin liniile de înaltă tensiune, menține poluarea departe de populație. Dacă mașina ta electrică este alimentată cu energie curată, procesul este curat de la început până la sfârșit. În SUA, 47% din energia electrică provine din surse care nu emit CO2. În Europa este mai bine, cu 56% energie curată și procentul de energie curată crește în fiecare an pe măsură ce centralele pe cărbune sau gaz sunt înlocuite de surse regenerabile de energie. Cum rămâne cu litiul folosit în bateriile pentru mașinile electrice? Litiul este un metal minerit în deșerturile din Australia, China, Argentina și Chile. Pe lângă faptul că este un ingredient cheie în producția de baterii, litiul este folosit și ca medicament împotriva depresiei. S-a discutat foarte multe despre impactul mineritului de litiu asupra mediului, dar discuțiile au fost puțin exagerate. Australia este cel mai mare producător de litiu din lume. Dacă ar fi fost probleme de mediu legate de mineritul de litiu, o parte din australieni ar vorbi despre asta. Dar despre ce vorbește Australia când este vorba de poluare? Rafinării, exact. Rafinarea petrolului creează o problemă de mediu mult mai mare decât tot mineritul de litiu din Australia. Australia nu este o țară cu densitate mare de populație și consumă 1% din petrolul mondial. Rafinează doar un sfert din tot ceea ce consumă, dar minează 50% din litiul mondial. Într-o țară care rafinează 25% din petrolul mondial și minează 50% din litiul mondial, cel mai mare poluator din Australia sunt rafinăriile. Asta fără să luăm în calcul forajul, pomparea, transportul și arderea combustibilului. Este doar rafinarea. Cu cât analizez mai mult argumentul că bateriile sunt la fel de dăunătoare pentru mediu ca industria petrolieră, pe atât de mult îți dai seama cât de ridicol este acest lucru. Tot mineritul de litiu din lume nu a cauzat nici pe departe atât de multe probleme de mediu cât a generat o singură deversare petrolieră. Ce se întâmplă cu bateriile unei mașini electrice când se degradează? Când nu mai sunt practice pentru mașina electrică, bateriile pot fi folosite ca soluție de stocare a energiei pentru casă sau birou, oferindu-le astfel a doua viață. Când nu mai sunt bune pentru stocare, sunt reciclate pentru a recupera materialele valoroase, care să fie folosite în alte baterii noi. Pare prostesc să folosești atât de multă electricitate, să pompezi petrolul din pământ, apoi să creezi o poluare masivă pentru transport și rafinare, pentru ca la final să pierzi 70% din energie când îl arzi în mașină. Când am putea folosi direct energia pentru a încărca mașina electrică, eliminând astfel poluarea de la rafinarea și arderea combustibilului în motoarele ineficiente cu combustie internă. Este evident, când te uiți la imaginea de ansamblu, producția combustibililor fosile este un proces murdar și ineficient, în special atunci când comparăm cu alternativa,
să încărcăm mașinile electrice cu energie regenerabilă. Unul dintre cele mai mari obstacole în adopția mașinilor electrice, în afară de dezinformare, sunt oamenii care locuiesc la bloc, cu parcare comună. Mulți dintre ei nu au cum să instaleze stații de încărcare. Prin urmare, dacă ești parlamentar, dacă te afli în consiliul local, dacă faci parte dintr-o asociație de locatari, dacă deții spații de închiriat, poți face ceva să ajuți. Votează pentru instalarea stațiilor de încărcare sau instalează-le chiar tu, astfel încât cei care locuiesc la bloc să poată încărca mașina electrică. Există companii care te pot ajuta să obții profit de pe urma acestor stații. Sprijină taxarea combustibililor fosili și folosirea subvențiilor pentru schimbarea către mașina electrică. Cu stimulentele corecte și cu voință politică, schimbarea este posibilă. În Norvegia au făcut o schimbare majoră către mașinile electrice într-un timp foarte scurt. Vânzările de mașini electrice au atins 50% din numărul total de mașini noi. Sprijină instalarea panourilor fotovoltaice. Să investești în solar este mai ieftin decât să cumperi din rețea și începi să recuperezi investiția din ziua întâi. Dacă ești norocos să ai propria casă, cumpără o mașină electrică și instalează panouri. Vei economisi mii de euro pe electricitate și combustibil și vei sta liniștit că nu contribui la susținerea industriei petroliere. Distribuie acest video, postează pe Reddit, Nextdoor, Facebook sau alte rețele pentru a transmite mesajul mai departe. Acesta este un video open source. Poți traduce acest video în altă limbă pentru a fi reîncărcat online. Contactează-ne pentru a descărca o versiune la care poți adăuga traducere sau voiceover. Vremea când orașele noastre vor fi curate de dioxid de sulf, monoxid de carbon și alte substanțe chimice toxice, emise de eșapamente și rafinării, poate veni mai repede. Avem tehnologia să facem schimbarea acum. Susținerea tranziției către transportul electric va apropia și mai mult ziua schimbării. Sperăm că v-a plăcut acest video. Mulțumim pentru vizionare și rămâneți curați! Iar dacă vrei să-l susții pe Mark să facă mai multe videouri ca acesta, puteți descărca și folosi această aplicație.